Salutare, oameni buni, și bine ați venit la un nou episod. Cred că cu o nouă serie, un episod doar așa mic de Akirator. Hai să începem. Mai întâi, hai să căutăm pe pisica mea. Nu. Max Infinite. Așa. Super, yes! It is a girl. No, nu caut. Da, este România. Nici n-am înțeles ce scrie acolo, dar nu e. Nu face Roblox. Is your character mare? No! From Infinite, normal că da. No. A, nu, ba da. Max Infinite poate să prindă Sims 4. Mă, Great Hair. No! No! No. Păi și asta nu. Max Infinite, cum pare? Ai, good shit. Yes. Bun, hai să găsim pe pisica mea. Ce are? It is a gamer. Yes. Yes. Nu. Yes. No. Yes. No. Am mai zis o dată că e yes. Nu. Pisica mea, cum pariu. Am zis eu. Yes. Acum hai să căutăm ultima și ultima. Sau penultima. Rafael. Warrior person, yes. Nu, Rafael nu e o fată, da? Minecraft videos, yes. Da. No. English speaking. No! Da? Face Roblox? No. Yes. No! Gata. E Rafael! Cum pare eu? V-am zis eu! Ultima și ultima. Să o căutăm pe Elodia. Dacă tot nu știu cine e, hai să căutăm. Poate iese. Bun, hai să începem. Da. Nu. Da. Da. Nu. No. Nu e un copil. Nu. A, nu. No. No. Yes. Da. Nu. Nu are copii. Nu. Cred că. Nu cred. Femeile normal că da? Nu. Cine e, mă? Hai să... No!
Wow! Nu înțeleg. Bun, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un subscribe, un like și un subscribe dacă vă place. Și un comentariu acolo, vă rog frumos. Bye, bye, fraților!